Nu avem bani la buget, iar Craiova face așa ceva, cheltuie banii pe astfel de lucruri. Și am comparat prețurile de România cu prețurile de America și am realizat că este mai rentabil să cumperi din România. Ani de zile mai târziu am aflat de fapt că aceia erau vestiții turiștii ruși care veneau să ne ajute. Craiova ar fi unul dintre cele mai periculoase orașe din România. Atenție, nu urcați copiii pe gard și ei sunt pe garduri. Au luat părinții de lângă copii și au aruncat în dube și nu i-am mai văzut. Nu putem să mergem pe stradă din cauza mirosului de diesel. Prima vedere pare că suntem într-o piață din Ucraina. Prețurile aici, în acest loc, sunt mult mai mici ca în Focșani. Salutare, prieteni, și bine v-am regăsit! Bine ați revenit într-o nouă aventură! Bine ați venit în Craiova, dragi prieteni! Mă aflu pentru prima dată în acest oraș. Se spune că ar fi cel mai periculos oraș din România. Sper să aflăm dacă este așa sau nu. Mă aflu în centru. Aici avem Teatrul Național Marin Sorescu, pe partea dreaptă centrul vechi, o să-l explorăm. Văd că oamenii deja au împodobit orașul, suntem la sfârșitul lunii octombrie și avem decorațiuni de Crăciun peste tot. Nu am venit aici pentru a vedea cât de periculos este orașul, am venit aici pentru a vedea cum arată orașul și de ce sunt oameni care lasă America în spate pentru acest oraș. O să vedeți imediat despre ce este vorba. Până atunci am să vă rog să apăsați butonul subscribe dacă nu ați făcut-o deja, pentru că mă ajută foarte, foarte mult, și să lăsați un like acestui video. Nu uitați să vă lăsați și părerile în comentarii. Craiova este cel mai mare oraș din sud-vestul României și capitala istorică a regiunii Oltenia. Este un important centru universitar, economic și cultural, situat pe malul râului Jiu, la aproximativ 230 de kilometri de București. Orașul are o istorie veche de peste 500 de ani, fiind menționat pentru prima dată în documente în anul 1475. De-a lungul secolelor, Craiova a fost un centru boieresc important, condus de familii influente precum craioveștii, care au dat și numele orașului. În perioada modernă, Craiova a jucat un rol esențial în dezvoltarea Olteniei și a fost mereu considerată un oraș al negustorilor, meșteșugarilor și al intelectualilor. Îl avem alături de noi pe Laurențiu, îl știți din vlogurile din Chicago, pentru că foarte multă lume, cred că ești printre puținii care nu a primit hate, comentarii de hate. Apreciez foarte mult. Sub 5%. Am observat și eu și am fost foarte surprins, sincer. Chiar vă mulțumesc la toți că nu m-ați atacat din prima. De acum încolo puteți să o faceți, este ok, înțeleg. Aveți liber. Dar nu despre asta, nu asta e motivul pentru care ești pentru a treia oară la noi în vlog. Vreau să discutăm puțin. Suntem în Craiova, v-am spus la început, explorăm orașul și vreau să aflu de la tine de ce ai renunțat la America pentru Craiova, pentru că acum ne aflăm în Craiova, nu? Craiova e casa ta. Întrerup câteva secunde vlogul pentru că vreau să vă vorbesc despre o aplicație care poate fi extrem de utilă în viața reală, mai ales dacă e să călătoriți atât de des precum o facem noi. Se numește Go to Ride Sharing și e o aplicație românească complet gratuită unde poți publica sau găsi curse în România sau în alte țări europene. Ai drum spre aeroport, poți găsi rapid pe cineva cu loc liber în mașină. În cazul în care conduci spre o anumită destinație și ai loc liber, postezi cursa și împarți costurile. Ce mi se pare interesant este că funcționează chiar și dacă ești persoană fizică, nu ai nevoie de autorizație sau licență. În cazul în care reprezinți o firmă sau o companie de transport, îți creezi cont separat și ai opțiuni dedicate. Poate cel mai practic e că aplicația nu este doar pentru pasageri și șoferi. Dacă ești plecat din țară, poți să trimiți colete în România prin curse deja existente. Funcționează și pentru platformele auto sau transport special. Dacă ai nevoie să trimiți o mașină, un ATV sau orice altceva în România, aplicația aceasta este perfectă pentru că este o platformă flexibilă gândită să ajute în mai multe situații reale, de la navetă până la transferuri, colete sau chiar situații de urgență. Și mai are ceva, o funcție SOS. În caz că ți se strică mașina, rămâi cu scuterul sau bicicleta în drum, poți cere ajutor direct în aplicație. Este o soluție simplă, utilă, fără comisioane, care chiar face legătura între oameni, așa că intrați chiar acum pe linkul din descriere sau îl găsiți în primul comentariu și descărcați gratuit aplicația, merită, iar noi ne întoarcem la ale noastre. O întrebare foarte bună, dar cred că e important să fac o diferențiere. Noi nu ne-am întors neapărat în România, ci am plecat din America. Păi exact, da. Motivele pentru care am plecat în America, dacă se deschide orice aplicație de social media de America și se uită la ce se întâmplă astăzi în Chicago, este înfiorător pentru noi imigranții. Situația noastră nu era rea,
România, dar nu era extraordinară. La modul că eu nu aveam, să zicem, actele pentru care să nu am nicio grijă acolo. Riscam în orice moment. Având în vedere ceea ce se întâmplă acum, toate măsurile impuse într-un fel sau altul de Trump. Este extraordinar ce s-a întâmplat. Mulți prieteni ai mei, timp de 2 luni de zile, au încercat să mă convingă să nu plec, pentru că nu o să fie așa de rău. Haide, Laurențiu, că nu ne caută pe noi, îi caută pe ei. Dar nu pe noi, că nu știu cum. Și am zis, dragilor, suntem la 8 luni de începerea unui mandat de președinție și deja punem problema asta. Puteți să-mi garantați 2 ani, peste 2 ani că va fi la fel? Și au zis nu. Așa a făcut bunuțul Dumnezeu să le aranjeze, pentru că noi am plecat pe 7 octombrie din Chicago, pe data de 8 a intrat armata în Chicago. Am văzut asta, am văzut peste tot pe canalele de știri. Până să continuăm, văd că totul este pregătit de Crăciun. Și vă spuneam și la început, suntem abia la final de octombrie. Este unul dintre lucrurile pe care am fost foarte surprins să le găsesc la Craiova și arată extraordinar. Așa că ai renunțat la 15 ani de America, nu? 15 ani de America. Eu nu zic că am renunțat, ci că mi-am luat niște lecții de viață pe care nu ai cum să le înveți din povești. Fără experiența de viață, fără 15 ani acolo, este greu să-ți dai seama de diferențe. Recunosc că acum, întorcându-mă, mi-am dat seama că aveam niște concepții greșite față de România. Pentru că eu rămăsesem cu România în capul meu de acum 15 ani, nu de acum. Și am venit în țară și am văzut că, da, lucrurile se schimbă și aici. Lumea evoluează și aici. Ca voi să înțelegeți mai bine, Laurențiu nu a mai fost în România de 15 ani. Am mai fost de 12. Am fost 2 săptămâni, acum 12 ani, că s-a măritat sora mea și am vrut să fiu acolo, dar după aceea n-am mai putut să vin. Când ai ajuns după 12 ani, cum ai văzut tu, cum ai găsit Craiova? Ai avut timp? Pentru că știu că nu ai ajuns de foarte mult timp. Am avut puțin timp, dar sunt sincer foarte impresionat. Sunt lucruri și vechi, sunt lucruri și noi pe care le-am văzut. Lucrurile noi îmi plac foarte tare. Lucrurile vechi se poate și mai bine, ca întotdeauna. Că suntem în România, nu suntem în altă țară. Mie îmi place foarte mult ceea ce văd până acum. Sunt pentru prima dată, repet, în Craiova. Cred că mă așteptam, într-un fel sau altul, ca orașul sau ca această parte a orașului să arate așa. Este foarte, foarte frumos. Într-adevăr, sunt unele clădiri mai vechi, mai dărăpânate, dar asta întâlnim peste tot. Se lucrează, se renovează. Este zona pietonală, întotdeauna a fost zona pietonală aici, mă bucur să o văd. Totuși, arată puțin mai bine, nu atât de mult mai bine, cât aș fi vrut să o văd mai bine. Am înțeles. Cred că puteam să facem... Te așteptai la mai mult? Da, uite, de exemplu, clădirea aia de acolo este la fel. Și acum 15 ani era la fel de dărăpânată. Vorbeam aseară cu tine, știu că mi-ai zis că o să ajungi pe la 5-6 din București, o să faci mai mult și ai făcut mai puțin. Extraordinar. Nu mi-a venit să cred. Mergeam pe drumul expres de la Pitești la Craiova, care arată extraordinar de bine, și am ajuns în Craiova în 2 ore. Bum. Eram cu prietenul meu, nici măcar nu s-a grăbit. Doar mergea pur și simplu, eram la discuții și el vrea să știe și vreau să știu și am zis nu te grăbi, că avem timp. Da. Și am ajuns în Craiova, în 2 ore am ajuns în Craiova. Am sunat soția să zic că am ajuns așa de repede. Da, nici mie nu vine să cred. Cât făceai în mod normal de la București la Craiova? 3 ore. 3 ore, deci contează. Contează. Plus că și noi venim din Focșani, am venit cu mașina. În mod normal ar fi trebuit să facem în jur de 5 ore, 5 ore și jumătate și am făcut 4 ore. Autostradă, aproape tot drumul, am venit și noi pe drumul expres. Super. 12 sau ceva de genul se numea. Și interesant este că drumul acela expres se termină la 100 de metri curtea părinților mei. Deci am venit de pe drumul expres direct în curte, efectiv direct acasă și nu venea să cred. Toată lumea încerca să-mi povestească cum se termină la mine în cartier, cum ar veni. Și eu nu înțelegeam, nu înțeleg, până nu văd măcar o dată nu pot să înțeleg. Adică înțeleg unde spuneți că vine, dar nu pot să o văd în imaginație până nu o văd cu ochii. Și am văzut-o cu ochii și azi da, așa da. Asta pentru ca voi să înțelegeți că sunt foarte multe schimbări în bine și în România. În trecut noi nu aveam autostradă în Focșani, acum avem autostradă, putem pleca din Focșani, din Vrancea până la București direct pe autostradă. Bine, se lucrează puțin la un pod în Buzău, dar cred că lucrurile vor reveni la normal. Un alt lucru de care sunt curios, cum ți s-au părut prețurile când ai ajuns în țară? Europene, prețurile sunt europene, la fel de mari. Am găsit lucruri mai scumpe în America decât aici. Am ajuns, bine, cum să spun, înainte, pe vremea
când făceam și eu televiziune, dacă vrei să-ți cumperi o cameră, trebuia să o cumperi din America, că era mai ieftină. Am înțeles. Și am ajuns acum și am comparat prețurile de România cu prețurile de America și am realizat că este mai rentabil să cumperi din România. Pentru că profitul nu este așa de gros, să zicem. Înțeleg. Dar la restul prețurilor totul mi s-a părut european, la nivel european. Păcat că și salariile și veniturile nu sunt la aceleași nivele, din păcate, și se simte asta la oameni. Oamenii, cu toți oamenii care am vorbit până acum, sunt foarte, cum să le zic, ușor dezamăgiți. Aoleu, ce va fi dacă continuă așa? Am auzit oameni care vreau, cel puțin în București, că se poate să nu dăm drumul la gaz sau la căldură, că o să fie greu. Sunt lucruri care... Asta, din păcate, se întâmplă peste tot în țară. Am auzit vorbind despre peste tot în țară, văd și în comentarii, dar întotdeauna trebuie să privim partea plină a paharului, din punctul meu de vedere. Corect, dar în același timp, mașinile de le-am văzut în România, nu le-am văzut nicăieri. Oare de ce? Oare de ce? Nu știu. Deci una din acele chestii care uneori nu le înțelegem. Mașinile sunt extraordinare, deci am rămas puțin șocat să le văd. Oare pentru că punem mai mult preț pe aparențe? Să fim noi aia care zicem asta? Nu știu. Sunt sigur că punem. Ca români întotdeauna am pus preț pe aparențe foarte mult, să nu... Sau poate că cei care au mașini scumpe, mașinile de care vorbeai, ei nu se uită la prețul facturii și nu își limitează gazul. Asta pentru că, înseamnă... din păcate, clasa de mijloc a cam dispărut în România. Cred că aici e principala problemă. Eu când am văzut acele mașini am zis, băi, nu toată lumea o duce rău, că altfel n-ar exista. Nici această clădire nu arată tocmai bine. Cred că suntem în spate. Ce ai spus că era aici, înainte? Din câte știu, era o piață veche, cum era odată piața de Mahala. Acum, sincer, nu am nicio idee. Chiar eram curios să o văd. Chiar și eu explorez la fel de mult ca tine. Sunt foarte curios și eu să văd cât de mult s-a schimbat. Cât de mult s-a schimbat, unde s-a schimbat, care sunt ideile bune sau deciziile bune, că și astea contează. Sunt magazine acum. Înăuntru gândește că cum erau mahalele odată. Ca o cu de toate. din aia, hală de aia lungă, cu de toate și după construcție. Sunt doar magazine micuțe. Sunt curios să văd cum arată și piața mare, piața centrală care era aici. Păi putem merge dacă nu e departe. Sigur, de fapt ai zis că în 30-45 de minute facem tot orașul la pe jos. pas. Mai mult ne facem cu mașina câteodată. Da, am văzut, traficul este infernal. Din păcate am o oroare de condus în România. Deja sunt șocat de cum se conduce. E diferit față de America? Într-un sens negativ. Pentru că acolo, mai mici. Acolo vii din Chicago, care acum fie vorba între noi și Chicago, este unul dintre cele mai periculoase orașe din America. Din câte înțelesesem, Craiova ar fi unul dintre cele mai periculoase orașe din România. Acum, cred că e mai mult o legendă. Se pare că îmi place pericolul. Era orașul sau este Craiova un oraș periculos? Eu nu-l văd și nu l-am văzut niciodată un oraș periculos, că întotdeauna avem cartiere care putem să zicem că sunt mai diferite, dar nu neapărat periculoase. Nu cred că am auzit de crime așa de grave în Craiova în ultimul timp sau de rata criminalității atât de mare. Sunt cartiere care ai putea spune că sunt mai diferite, ca oameni de obicei când nu cunoaștem ceva ne e frică de el. Da. Și ne ferim. Da, lumea spune, voi la Craiova faceți dregeți. Da, dar cred că sunt mai mult legende din câte... Întotdeauna. Că am căutat și eu câteva informații și nimic despre acel pericol de odinioară. Weekendul acesta am trecut prin Ferentari, prin București și da, putem spune la fel, este un loc periculos? Deloc. Poate, depinde. Nu e deloc. Ok, ar fi ale Livezilor unde am fost și am făcut acum 2 ani de zile vlog acolo, dar nici acolo, nu știu, e periculos și nu e de periculos, depinde de tine. Exact. Cu ce intenții mergi acolo? Și blocurile sunt diferite față de ce de restul orașului, da. Blocurile din centru sunt ușor mai diferite, cel puțin astea. Poate greșesc. Aceste blocuri nu au acel vibe comunist, aș zice, pe alocuri. Cinema modern. Eram copil când mergeam aici. Acum are lacătul pe ușă. Are lacătul pe ușă pentru că avem mall-uri care au cineplexuri și tot felul și vechile cinemauri nu mai rulează. Și nu că n-ar avea potențial în mijlocul centrului. Crezi că e o problemă asta? Că locuri rămân Eu cred că românii au uitat câte posibilități au. Toată lumea vrea ca celălalt să facă, dar nimeni nu și-a curajul, lasă că încerc eu. Toată familia îmi spune că în momentul în care se dă drumul la acest târg,
pentru localnici este imposibil de ajuns. Este un așa pohoi de lume că ei trebuie să-și aleagă foarte cu grijă seriile sau ziua în care vin, undeva în timpul săptămânii când este puțin mai liber, pentru că se pare că nu există niciun fel de loc de cazare în Craiova în momentul ăla. Arată foarte frumos acum și cred că e abia începutul, pentru că nu 10% nu cred că sunt amenajate pe aici prin piață. Și prefectura? Acolo avem prefectura care se renovează sau? Se renovează, văd, dar au avut grijă măcar să păstreze... Da, și să arate frumos. Să arate frumos, exact. Să nu deranjeze. Iar acel stâlp pe care îl vezi în față este o chestie foarte unică. L-avem pe moșu cu Santa, care la anumite ore trece și zboară peste piață. Și este o încântare pentru copii. Acum cred că vor fi și cârcotași care vor spune că România este în situația în care este, nu avem bani la buget, iar Craiova face așa ceva, cheltuie banii pe astfel de lucruri. Banii cheltuiți aduc alți bani mai mulți. Întotdeauna investiția aduce alți bani. Cum vrei să vină lumea să-ți cheltuie bani în oraș în momentul în care tu nu oferi nimic? Exact. E vorba de ce oferi și de ce primești. Oferi ceva de calitate, lumea vine. Din toată Europa vine. Oferi ceva de 2 lei și zici, hai bă, ce nu-ți convine, primești cam așa cam primești. Lucru. Din păcate sunt foarte puțini cei ce înțeleg. Și nu mai sunt așa puțin, părerea mea. Zici? Da, eu zic că mulți români, să zicem ca noi doi, și-au mai schimbat puțin viziunea, au văzut cum se mai întâmplă și în alte părți, încep să facă niște comparații, încep să facă niște analize și să zică, bă, stai puțin, și noi putem să facem lucrurile astea. Nu e nimic special. La fel cum vedem, vor face patinoare acolo. Exact. Super! Eu spun asta și pentru că de multe ori mă uit în comentariile de pe Facebook și acolo văd o altfel de Românie, dacă vrei. Am observat că pe Facebook lumea vorbește numai în diacritice, scrie numai în diacritice și întotdeauna este foarte intensă, ca să zic așa, să folosesc cuvinte mai moi. Da. Eu cred că este o criză de singurătate pe Facebook. Posibil, da. Pentru că am văzut în America, nu pot să spun de România, dar în America cu siguranță oamenii care stau foarte mult pe social media sunt oamenii singuri. Nu doar în America, îți spun sigur că asta se întâmplă peste tot în lume. Din păcate, numărul tinerilor care petrec foarte mult timp pe rețelele de socializare a crescut alarmant, aș spune, și în România. Și asta nu este bine, din punctul meu de vedere. Nu, pentru că deja ne-au ieșit studii care să ne arate cât de mult contează social media și fetele pe social media, băieții pe jocuri. Exact. Și lucrurile astea alienează oamenii între ei. Ajungem să nu le mai cunoaștem, să nu ne mai înțelegem, pentru că noi suntem în universul nostru propriu. De unde și toate acele povești cu Chicago, cel mai periculos oraș. Da. Și cu toate astea noi ne plimbam prin centru și nu era niciun fel de problemă. Exact. Și acum, în același centru unde noi ne-am plimbat, sunt armata pe stradă și te întreabă dacă ai pielea puțin schimbată și nu e atât de albă cât vor ei, imediat te vor lua la întrebări și te vor... Ești cetățean american, te întreabă direct, am văzut, da. În Chicago, dacă vrea să oprească o mașină la pieton, trebuia să cam sari în fața ei și să-și dea seama că te va lovi. În România trebuie să recunosc că îmi place lucrul ăsta, șoferii nu ezită să oprească pentru pietoni. Ceea ce pentru mine e ceva frumos, pentru că nu este forțată, toată lumea o face. La început am crezut că mi se pare mie, dar nu, așa este peste tot. Și în București și în Craiova, toată lumea n-are niciun fel de probleme să oprească la pietoni. În America n-avem pietoni. Șoferii nu știu ce e aia. Cred că și asta contează. Există doar... Cu toate că nu ar trebui, adică pietonii ar trebui să aibă prioritate petrecerea de pietoni, pentru că așa ar fi normal. Sunt foarte puține țări în lume unde pietonii într-adevăr au prioritate. Dacă vorbim despre Asia de Sud-Est, e dezastru. Adică trebuie să ai curaj să traversezi, chiar și pe culoarea verde a semaforului. Ce ai zis că avem aici? Muzeul de artă. Muzeul de artă din Craiova. Avem și poza din 1901. Este aceeași clădire. Este o clădire destul de emblematică a Craiovei, iar înăuntru este de-a dreptul superbă. Se poate vizita, văd la cătun. Cred că avem acolo o poartă, să vedem dacă se poate intra pe acolo. Colegiul Național Carol I, lângă el, în partea dreaptă, ar trebui să fie tot un colegiu El Nacuza. Și acolo se poate intra. Acolo, ca să înțelegeți, toate sunt copii, nu sunt originale, și ne-a spus că să nu ne apropiem prea mult cu camera de ele, pentru că nu au drepturi de autor. Din câte am înțeles, sunt 27 de camere? 29? Sau 29. Foarte, foarte multe. Extrem de frumos. Deci un loc pe care trebuie să-l vedeți. Undeva la 15 lei de persoană. Am 45 pentru persoane. Nu este scump și merită. Ce ne-a spus și mi-a plăcut foarte tare, feronerie adusă din Viena, și lucrată fără sudură.
Poartă împărătească, stil brâncovenesc, țară românească, secolul XVIII. Aici avem câteva tablouri ale lui Grigorescu, 1838-1907. Aici avem. Atacul de la Smărdan, 1884. În orice unde ar trebui să te uiți, ar trebui boi să se uită la tine. Singura chestie care știu despre Caro cu boi este că sunt vreo 100 de lucrări Caro cu boi făcute de Grigorescu, pentru că toată lumea vrea câte un Caro cu boi. Exact. Și nu știu dacă în toate efectul acela al ochilor este vizibil. Ar trebui să fie în toate. Aici este. Funcționează. Aici, da. Aici îl avem pe Lucian. Yep. Ele cu florile, da. Foarte vibrant și în culori și în stil. Foarte frumos, foarte plăcut, merită vizitat. Am aflat că cu biletele pe care le-am achiziționat de aici putem să vizităm toate muzeile din Craiova timp de 2 săptămâni. Avem 2 săptămâni. 2 săptămâni? Da, așa a zis. Wow. Avem 2 săptămăni la dispoziție. Noi nu avem atât de mult timp la dispoziție pentru că plecăm din România. În 2 săptămâni cred că o să mai vizităm 2 țări, dar e bine de știut, un muzeu care arată foarte, foarte frumos, multă istorie. Poți să-ți iei un ghid, o persoană care îți explică fiecare tablou în parte, fiecare cameră în parte, dar poate cu altă ocazie o să facem și noi asta. Acum vrem să vedem cât se poate de mult din acest oraș. Un lucru negativ, dacă ar fi să adaug aici, bine, cred că este valabil cam peste tot, nu doar în Craiova, stau cam prost cu locurile de parcare. Oh, foarte prost. Mașinile cred că s-au triplat de ultima dată când am fost în oraș. S-au realizat multe locuri de parcare, s-au luat din trotuare și din spații verzi ca să facă locuri de parcare, dar nu sunt de ajuns. Da, văd, e Și, dezastru. din păcate, durerea mea personală și aici și în București a fost mirosul de diesel pe stradă. Este o problemă pentru mine, sunt neobișnuit. Mirosul de diesel pe stradă ne pune foarte jos. Nu putem să mergem pe stradă din cauza mirosului de diesel. Nu ai cum să faci schimbarea brusc, pentru că Mai durează. Da, toții ne-am dorit mașini noi, mașini care nu poluează, dar din păcate nu ne permitem. Înțeleg financiar. foarte mult, înțeleg foarte bine ce înseamnă. Și eu când am trăit în București am avut mașină diesel, dar mă dezobișnuisem de acel miros constant de noxe de diesel. Asta având în vedere că americanii nu au așa ceva. Noi suntem încă pe acel model, să zic așa, în care întâi s-au făcut blocurile fără niciun fel de idee că pe viitor vom avea nevoie și de locuri de parcare. Da. Și acum trebuie să fim și noi inventivi și să găsim soluții. Craiova până acum s-a descurcat destul de decent din ce am văzut, dar numărul mașinilor ar depăși cu mult numărul locurilor de parcare. Suntem la kilometru zero. Această pasarelă, cred că am prins-o în construcție cel puțin când am plecat din Craiova. Rezolvă anumite probleme de trafic care aici erau serioase. Peste stradă nu se vede foarte bine, este vechiul hotel Jiu, care cum îi zice Ramada. Acel hotel Jiu la care veneau turiștii ruși în 89. Am înțeles. Eu, când eram copil, stăteam în cartierul Lăpuș din marginea Craiovei de atunci și prin 89, copii fiind, jucându-ne pe afară, tot veneau mașini pline cu niște băieți care tot ne întrebau unde este Hotel Jiu și îi trimiteam aici. Ani și de zile mai târziu am aflat de fapt că aceia erau vestiții turiștii ruși care veneau să ne ajute. Să ne ajute, exact. Interesant fiind că i-am și cunoscut, deci nu putem să zicem că n-au existat. Am ajuns în București și în Craiova și mergeam singur pe stradă în timp ce făceam diverse și eram așa de fericit că sunt acasă și că pot merge pe jos și că transportul în comun funcționează dacă am nevoie, bari în București, țop, hop, țop, în metrou, pe jos, autobuze curate, noi, Fără să vezi oameni sau persoane dubioase în fără mijloacele de oameni, din transport în contră. comun. Oameni normali, puteai să intri și în vorbă cu ei, ceea ce mi s-a părut fantastic, fără să se uită la tine de parcă ești de cine știe ce planetă, că intri cu ei în vorbă, că sunt și eu acasă, că mai pot să merg și eu pe jos, că pot și eu să mă bucur de niște lucruri. Acum sunt foarte multe persoane din America care locuiesc acolo, care te vor contrazice în comentarii, sunt sigur. Și în același timp, după ce am plecat, am primit telefoane de la cel puțin 3 persoane întrebându-mă cum ai făcut cu pachetele, cum ai făcut să fie ok, să fie nu știu cum, că lucrurile sunt îngrozitoare aici. Prietenul meu bun care timp de 2 luni de zile a încercat să mă convingă să nu plec, trebuie să-i dau kudos, cum se zice în America, pentru că m-a sunat după 4 zile și mi-a zis: Laurențiu, ai avut o inspirație divină. Ceva te-a făcut să pleci fix la timp. Până și noi ne îndoiam, dar cum am ales noi data de plecare, că nu înțeleg. Și a fost răspunsul foarte simplu. Păi atunci era mai ieftin. Da. Și așa am ales data de 7 octombrie. Și pe 8
a fost așa un șoc. Să revenim puțin la asta, este dificil ca să fii în regulă 100% în America și să nu ai probleme când vin cei de la ICE? Este dificil pentru că sistemul... Tu lucrai acolo corect? Da, făceai ce fac și toți ceilalți. Mi-am plătit taxele 15 ani de zile. Eu nu am dreptul la nimic acum acolo. Deci taxele sunt plătite, tot ok. Ar trebui să am drept la o mică pensie chiar. Exact. Nu 15 ani sau cât ai lucrat acolo, ai lucrat cu acte, ai în regulă, nu? Ca și cum aș fi fost al lor, dar nu eram al lor. Păi da, pentru că sunt departamente diferite. ARS-ul lor nu o să zică niciodată ai sau n-ai voie. Ai lucrat, mie îmi plătești taxe, nu mă interesează. Sunt ceilalți care vin să zică, păi de fapt n-ai voie să lucrezi. Când ia taxele, nimeni nu zice, păi de fapt n-ai voie să plătești taxe. Asta n-au zis-o, că n-ar trebui să lucrezi. I-au zis să rămână, taxele sunt plătite, la revedere. Și am prieten care mi-a mărturisit. Laurențiu a fost în aceeași situație ca ta 20 de ani. 20 de ani fără acte în buzunar nu mi-a fost atât de frică cum este acum cu green card, cu rezidență permanentă în buzunar. Oameni care lucrau cu dubele la construcții, astăzi se duc cu mașinile personale, că le e frică că îi oprește. Că știu foarte clar că oamenii nu stau la discuții, te ia și te aruncă. Chiar și dacă tu ai fost o persoană corectă, ți-ai plătit taxe, fel de... plătești chirie, ai casă pentru că întrebarea este... Dar dacă ai casă cumpărată acolo sau ai... Nu interesează. Au luat părinții de lângă copii și au aruncat în dube și nu i-au mai văzut. Au făcut, înainte să plecăm, au intrat peste o clădire din Chicago, de parcă erau teroriști. Au venit cu elicopter și au făcut rapel din elicopter în timp ce se intra de pe ambele părți. Au legat copiii la mâini ca pe niște criminali, pe copii. Da. Și au liniat afară și după aia în care au împărțit oamenii, mexicanii, cum au zis ei, într-o dubă, populația de culoare în cealaltă dubă, în mijlocul nopții, la 2 AM, și au fost filmați. Ca pe infractori, adică... Au fost filmați zicând, și îmi pare rău pentru cuvintele astea, dar cuvintele celor de la ICE, fuck them kids. Da, când erau legați ca pe niște criminali în chiloței la mijlocul nopții afară. Păi dar asta este țară sau este Germania din 30? Păi cam acolo se îndreaptă, din păcate. Și atunci, eu mi-am întrebat într-o zi nevasta, atunci când lumea devine foarte naționalistă și neonazistă, unde este cel mai bine să fii în momentul ăla? La Tina Gas. Păi și crezi că chestia asta pe care o face Trump acum o să rezolve problema, între ghilimele, cu care se confruntă America? Adică valul mare de imigranți ilegali? Este o regulă de economie foarte simplă. Când economia se duce în cap, ori dai vina pe imigranți, ori pe săraci. Ei au mulți imigranți. Este ușor să dai vina pe imigranți. Dar ei, dacă se uită mai atent, și au fost economiști care au vorbit despre asta și au zis 100.000 de imigranți asigură o economie de undeva la $1 miliard per total. Da. Pentru că ei la rândul lor cumpără pâine, cumpără lapte, cumpără carne, au nevoie să meargă cu mașina, plătesc o asigurare, plătesc o mașină, plătesc o rată, plătesc o chirie. Aia este economia. Exact. Asta e economia. În momentul în care ei dispar, cine mai plătește chiria? Cine se mai plimbă cu mașina, cine mai cumpără la magazinul din colț. Pentru că automat s-au micșorat oamenii, s-au puținat oamenii. Orașul este gol, nu mai e nimeni. Oamenii stau ascunși sau au plecat? S-au fugit. Drept urmare și eu am fugit înapoi acasă, nu? Ca să înțelegeți, nici eu nu sunt de acord cu imigranții ilegali, dar din ce îmi spui tu, nu este vorba despre imigranții ilegali în America în aceste zile, pentru că sunt oameni care nu ce treabă. Da, lucrează. I-au luat de la muncă. Și sunt acolo de 10, 15, 20 de ani. Ăia sunt imigranții care sunt cei mai iubiți de către oameni, pentru că știu foarte clar că sunt muncitori, au grijă de ei și vor să facă ceva într-o țară străină. Singura lor problemă este că n-au actele așa cum ar vrea americanii să le aibă în momentul ăla. Sincer spun, noi am fost în proces de acte vreo 2016-2025. 9 ani. 9 ani de zile. După 9 ani de zile ne-au mai pus piedici și mai trebuie, ultimul termen care ni s-a dat pentru Valentina, și măcar pentru mine, a fost în martie și ni s-a zis tu o să primești răspuns în 3 ani și 2 luni. Și noi am zis poftim? Ok, primesc răspuns în 3 ani și 2 luni, dar vin cei de la ICE și mă dau afară astăzi, eu ce fac? Și ce dacă? Da, e ciudat. Da, mai bine că ai venit în România. Asta am zis și noi. Da, cred că pentru a vedea cu adevărat schimbările din România trebuie să fii plecat tot așa 10 ani și să nu mai
calci în România, după care revii și vezi schimbările, pentru că cei drept aceste schimbări au loc lent, motiv pentru care nu ies în evidență pentru oamenii care locuiesc în zona respectivă. Noi ca români, dacă ne-am schimbat puțin atitudinea din să facă ăia și ia uite ăia de ce iau în haideți mă să ne adunăm să facem noi, că o țară avem și de ce să nu facem noi, cred că lucrurile s-ar face altfel, nu știu de ce. Așteptăm la ceilalți, dăm vina pe ceilalți. Da, Nu este niciodată... niciodată nu suntem noi de vină. Da. Deja am avut așa câteva întâlniri de genul ăsta de prin oraș, așa oameni care pur și simplu stăteam la terasa seară și cineva a început să ne îngâne pur și simplu. Eu povesteam, a început să ne îngâne. Ia uite-l bă și pe ăsta, bă, știi, vine el să ne spună. Și eu vorbeam cu prietenii mei la masa mea, omul era la 3 metri distanță, dar se pare că se plictisea foarte tare. Este chestia asta, ne interesează prea mult de ce zice altul. Exact. Mult prea mult. Mult prea mult. Și revenim la educație. Revenim la educație. Toate drumurile duc către educație. Am ajuns și la piață. Aici e intrarea. Una dintre intrări, nu cred că e intrarea din lateral. La prima vedere pare că suntem într-o piață din Ucraina. Probabil. Sau din România. Dar am vrut să o compar cu o piață din afara țării. Ai fost la piață de când te-ai întors? Aici? Nu? Nu, chiar sunt curios. Descoperim împreună. Vedem ce s-a schimbat, dacă s-a schimbat ceva. Oh, clar s-a schimbat. Eu am venit mai des în România și arată o piață tipică de la noi. Foarte multe persoane în vârstă care vând diferite lucruri. Nu vreau să vorbesc de rău, dar știu că întotdeauna aici a existat o mafie a pieței. Miroase a mici. Arată bine grătarul acolo. Mici nu prea mai erau mici. Erau cam mari. Apropo de ce spuneai tu despre mafia pieței, cred că este peste tot, în toată țara. Aici avem flori naturale. Piața clasică. Piața clasică. Da. Foarte mare și arată bine. La un dat asta n-a fost acoperită. Undeva s-a acoperit, s-a făcut mai ok înăuntru. Prețurile le știți, doar trăim cu toții în România. Ce bine arată prunele, 8 lei. Și perele, 10 lei, 6 lei, alt tip de prune. Arată mai bine ca la noi în Focșani, Andreea. Da, 3 lei 50 cartoful. Ia zi. Am luat un strugure, wow! Gustul de America, nu? N-au nicio legătură. M-am bucurat de roșii, de brânză, de castraveți, de struguri, de toate fructele până acum. Este extraordinar, este o diferență la cel la pământ. Văd că e 3 lei 50 cartoful. Noi am luat, când am fost la Brașov, cum se numea zona, Andreea, de unde am luat? În Covasna, pe acolo, cu 1 lei 50. Da, revenind aici, august. Toate august. Cu toate că și la piață, din câte observ, prețurile nu mai sunt. Înainte spuneai, merg la piață că e mai ieftin. Acum prețurile chiar așa. Și știu pe alocuri sunt mai mari decât cele din supermarket. Am 2 experți în familie care fac cumpărăturile, tata și cumnatul meu, care le cunosc atât de bine și tot timpul mă învață pe unde să găsesc lucruri mai ieftine și anumite produse, de exemplu, se duc în orașele de pe lângă sau satele de pe lângă și le iau la alte prețuri, pur și simplu, la fel de bune. Ceapa 3 lei 50, dar arată bine. Iar până la urma urmei suntem în Craiova, Prazul, un oraș să nu uităm foarte, de praz. foarte mare, exact. Nouă ni se mai spune și iubitori de ceapă light. Cătină 30 de lei, afine 30 de lei, merișoare 30 de lei. Asta e teoretic hala veche a pieței. E diferit, e igienic, pentru că nu e pe tăravă, știi? Da, e ok. Tocăm, Mi-amintea mult mai mare. Tocăm, filiem. Da, îmi place că e igienic. E igienic totuși, da. E curățică și toată piața și am văzut-o până acum destul de curățică. La început spuneam că seamănă cu cea din Ucraina, retrag cuvintele acolo, carnea era pe tarabă întinsă. Aoleu. Da. Observ un lucru, la piață vedem, cred că 90% doar persoane în vârstă. Pentru că noi tinerii suntem obișnuiți cu supermarketuri. La piață mai trebuie să cauți, să te mai negociezi, efectiv să cauți prețul mai bun, produsele mai bune. Mai e un lucru pe care l-am observat. De obicei, cum spuneam mai devreme, se spune că la piață e mai ieftin. Iar tinerii nu vor să vină la piață pentru că e prea ieftin pentru bugetul lor, pentru aparențe. Pe bune? Da, de ce să merg la piață să fac cumpărăturile unde e ieftin? Nu, merg la cel mai scump supermarket. Știi că mă laud cu bonul? Să mă contraziceți în comentarii dacă nu am dreptate. Da, cam asta a fost și cu piața. Frumos, arată bine, curată, nota 10. Mi-aminteam mult mai mare. Da? Știu că îmi pierdeam atâta timp aici ca copil, dar acum mi se pare că am făcut-o în 5 minute. Da, foarte rapid. Haideți să căutăm ceva de mâncare, dacă tot ni s-a făcut foame.
Nu avem. I-aș fi zis să meargă la muncă, dar mai... Interesant că am găsit băieți așa și în Spania, pe stradă, cu băiatul îmi da și mie în spaniolă, dar mi-am dat seama că spaniola lor nu e de acolo și am avut curajul să întreb, dar de unde ești? Și mi-a răspuns din România și l-am întrebat, de ce s-a întâmplat? Și a început să-mi spună povestea vieții, că am fost căsătorit și m-a dat afară și cu tare și am copii și nu vreau să plec, dar sunt pe drumuri și încerc și fac și dreg. Foarte interesant. Probleme există peste tot, viața merge înainte, na. Toată lumea are probleme. Acum, dacă ar fi să întrebăm 10 persoane la întâmplare, 9 sigur au problemele pe care le avea și domnul care ne cerea bani. Doar că majoritatea aleg partea mai grea, aleg munca. Românii de acolo de unde noi am venit de la Chicago și din America, românii sunt văzuți extrem de bine acolo. Când spui că ești român, lumea va ști deja că ești om muncitor, ești om serios. Da, ne spuneai și în vlogurile de acolo și nu mi-a venit să cred că suntem atât de bine văzuți în America. Comunitatea românească este foarte ok și respectată în America, cel puțin acolo unde am fost noi. Foarte puține probleme din partea românilor acolo, așa cum auzim în Europa, să zicem. Da, în Europa avem alt nume. Oaia neagră a Europei, exact. Spune, da. Acolo nu era oaia neagră și asta ne-a plăcut întotdeauna pentru că oamenii ne-au respectat întotdeauna fără să aibă preconcepții despre noi. Dacă nu ați văzut vlogurile din Chicago, sunt 2 la număr în care apare și Laurențiu. O să vă las linkul în descriere. Intrați și aruncați o privire pentru că merită. O să vedeți cât de frumos este orașul, cât de frumos este Chicago. Pentru noi Chicago a urcat, cred că este pe primul loc. Am observat în blogul vostru și v-am urmărit când vorbeați despre topuri ale orașelor și... Chicago, a urcat acolo. A urcat. Nu ne așteptam, sincer îți spun, dar este printre cele mai... Este foarte apropiat de noi. Da. Este foarte apropiat și de cum suntem noi obișnuiți, într-o oarecare măsură. Zona centrală, ok, periferia o înțeleg, dar periferia avem peste tot. Fiecare oraș are o zonă cu probleme. Fostul Cinema Patria, care la un moment dat era cel mai central și frumos cinema din oraș. Cred că funcționează. Cred că funcționează. Mă uit la afișe, nu? Da. Sau nu? Sunt doar afișele. Ok. În plin să cred că funcționează. Și eu tind să cred că funcționează, dar... Față de cum arată în interior, dar că e implisează. Uite aici. Da. Funcționează. Universitatea din Craiova. Am intrat de 2 ori la Universitatea din Craiova și la automatică și niciodată n-am terminat, că nu prea mi-a plăcut niciodată cartea așa cum o predau ei. Vin studenți din toată țara în Craiova? Da. Că orașul este un oraș cel puțin regional, întotdeauna au venit studenți aici. Mai există și alte facultăți de mecanică și după aia avem electromecanică, electrotehnică. Facultățile erau bune, din câte mi-amintesc, și Universitatea din Craiova era destul de recunoscută, era o universitate foarte bună. Acum, sincer, trebuie să întreb și eu la rândul meu să văd cum se mai întâmplă lucrurile pe aici, dar sunt convins că vin studenți din toată zona, cel puțin. Mai puțin din țară, pentru că ai universități cum sunt cele din București sau din Timișoara, care atrag și ele la rândul lor, sau Cluj, sau Iași. Da. Deci este că într-un centru zonal în toate aceste orașe mari. E greu să atragi studenți din Timișoara când ai așa facultate acolo. Am revenit în centru vechi. Cred că seara e foarte aglomerat. Aseară am ieșit și am fost foarte surprins să văd atâta lume lunea seara în oraș. Și cred că e printre puținele orașe din România unde oamenii nu sunt grăbiți sau nu par stresați pe stradă, cel puțin în zona asta. Sper să ai dreptate. Cam aceasta este impresia lăsată până acum. Nu știu, dar să mâncăm aici pentru că arată foarte frumos. Sperăm să fie și deschis, adică să nu fie doar pentru evenimente. Bună ziua, este deschis? Ne oferi și nouă masă pentru 3 persoane? Pentru ce oră? Pentru acum. Poftiți! Ne-a fost recomandat să venim pentru arhitectură. Spuneam că am avut contact cu multe restaurante în acest oraș, că am fost cameraman odată, dar n-am ajuns aici înăuntru și sunt foarte șocat și plăcut surprins de cât de frumos este. Arată și de cât de vibrant este. Sperăm ca și mâncarea să fie pe măsură. Practic mâncăm într-un muzeu. Felul 2, ficat la grătar cu cartofi țărănești, cașcaval pane tot cu cartofi țărănești, ghiveci călugăresc cu carne de pui și cașcaval pane tot cu cartofi țărănești. Asta e meniul zilei, care e 30 de lei. Doamna ne-a enumerat foarte multe lucruri pentru 30 de lei, adică, nu știu. La cât lăudam până acum cât de scumpă în România, chiar e șocant. Pentru 30 de lei, deja eu nu pot să mănânc atât pentru 30 de lei. Păi nu. Este 18 lei o ciorbă de văcuță, 18 lei de burtă, de pui. Prețurile aici, în acest loc, sunt mult mai mici ca în Focșani. În condițiile în care Focșani e un oraș foarte mic, poți să-l compari cu Craiova. Aș vrea și o ciorbă de văcuță. Nu?
Să văd, ciorbă, vin și Dacă nu e biscuit. de văcuță, de pe ala grec? Ok, fasole cu ciolan afumat. dați Nu data. pot să rezist. Nu vă asigur nimic, sper. Doamnă, îmi spuneți dacă se poate, dacă nu găsim noi o soluție. Bun, aici odată, O dumneavoastră. ciorbă de burtă? Dacă Asta e aveți. sigur. Sigur? Ok. Și o tochitură oltenească cu mămăligă? Asta, cu Și problema. o salată de murături pentru felul 2? Castraveți și gogoșar. Murăturile nu s-au cred. O singură salată. Nu știu O ce salată? înseamnă. Da, o salată. Ce nu știți și ăla castravecior și gogoșar? Nu știu cât de mare este, am zis. A, păi salată, nu vă aduc un borcan. Da, una. Așa, dumneavoastră vreți, aici vreți salata, în fine, nota aici, vreți și dumneavoastră salată? Da, ce țin și eu. Cum se numește berea? Wassertal. Nemțească. Like, nemțească. Da. Sănătate. Hai, Bine ați venit la Craiova. Bine te-am regăsit. Și la Craiova. Acasă de această dată. De data asta, de adevărat acasă. Da. Nu am mai băut, e bună. Cred că Foarte interesantă. pentru gustul meu ar fi trebuit puțin mai rece, dar Asta mă gândeam și eu. a venit și primul fel, o ciorbă de burtă. Tu ți-ai luat de? M-am luat la grec. La grec. Arată, Arată foarte, foarte bine. Ce are bine. mărar. Mhm. Oh, da. Ce trebuie? Da. Fierbinte. Mi-a adus și smântână, usturoi, ardei. Mamă, ce bună e. Ce să zic, bine am revenit în România și să avem poftă. Hai că arată bine. Arată extraordinar. A venit și felul 2, arată foarte, foarte bine. Până la urmă ți-ai luat fasole cu Ciolan. Oh, wow. Andreas și-a luat fix ca mine. Tochitură era? Oltenească. Sunt curios. Până acum am mâncat doar tochitura moldovenească, dar suntem în Oltenia și mâncăm, o testăm pe cea oltenească. E total diferită față de cea de la noi, dar e la fel de bună. La tine cum e? Delicios. Trebuie să-ți fur Te puțin, rog, te rog. puțin să gust și eu sunt mare fan. Trebuie să fiu sincer, e mai bună farfuria ta decât a mea. Fasolea cu ciolan Ambele e sunt la fel peste. de bune. Da, dar fasolea e peste. Gata, a fost foarte, foarte bun. Am plătit 292 de lei, un preț mai mult decât decent pentru 3 persoane. Cum a fost mâncarea? Superbă, delicioasă. Foarte bun. Chiar recomandăm acest loc. Cofetăria Minerva, vreți să ne Aici uităm au și o înăuntru? cofetărie, da, Minerva se numește restaurantul. Cred că și aici arată la fel de frumos. Au și ciocolată Dubai. Venim de acolo, nu avem nevoie de ea. 20 de lei un ecler, cam 20 de lei o prăjitură. Au și fără zahăr, 27 de lei. Nu vrei nimic tu? Eu nu. Aici, da, aici e Ar trebui să înghețată. fie gelato. Aici e înghețată. Avem și un pian, o orgă, vrem verdictul. Iar toată arată bine. La gust? E bună? Super. Ce spuneai, un alt exemplu de evoluție? Un alt exemplu de evoluție al Craiovei, un stadion modern, un stadion care arată într-un fel a stadion. Exact. Ne simțim și noi că mergem în siguranță la un meci de fotbal și că nu trebuie să ne luăm bătaie cu nimeni. Ce va fi aici? Cred că tot un centru sportiv. Tot Da, un uite, stadion. centru sportiv, stadionul Tineretului. Așa e. Un alt stadion lângă stadion. Poate Cea să- de-a doua Craiova? Bă, Își face stadion? sau poate pentru celelalte sporturi. Inițial am vrut să venim cu trenul din Focșani în Craiova, dar am văzut că facem 9 ore și am zis că nu, o să venim cu mașina. Am ocolit puțin, am venit pe la București, am ieșit de pe autostradă doar la centura Bucureștiului, după care am intrat iar pe autostradă, iar într-un final pe drumul expres. Suntem și în cartierul 1 mai, 1 mai. Aici suntem în mai. O să ajungem în curând la Spitalul Județean, vechiul Spital Județean. Există unul în construcție chiar lângă autostradă, la ieșirea de pe autostradă, care va fi regional. Sper să-l facă cât de repede, din câte am înțeles de la oamenii cu care am vorbit, trebuia să fi fost făcut de ceva timp și s-a tot întârziat. S-a tot amânat. Românește. Da. Din câte am văzut, natura nu lipsește deloc. Parcuri, foarte multe copaci. Aici văd că avem un monument, vedem acolo 1877, da, a avut loc declarația de independență. Și 1977 bănesc când au construit. Da, pentru că și muralul este datat 1977. 100 de ani au marcat de la războiul de independență și de la declarația independenței față de Imperiul Otoman, când România a intrat în războiul ruso-turc. Exact. Un alt lucru pe care l-am discutat la masă, l-ai spus, mi s-a părut interesant și nu l-am surprins pe cameră. Spuneai că în tot
acest timp ți se pare sau ți s-a părut că România a evoluat mai mult decât America? Da, sincer, America mi se pare că a stagnat cel puțin 10 ani. Ei, într-adevăr, au lucrurile deja făcute, ei nu trebuie să facă nimic în plus, doar să le folosească. Numai că România a evoluat mai mult pentru că avea mai mult de recuperat. Și am recuperat mai mult. Și eu zic că s-a recuperat destul de mult, în multe privințe s-a recuperat. Dacă reușim să recuperăm și cu educația și cu atitudinea oamenilor față de societate și față de locul în care trăiesc, cred că o să ajungem peste mulți. Și inclusiv peste americani. Părerea mea că societatea americană și stilul american este unul foarte nesănătos pentru oameni. Nu mi-a plăcut când am ajuns să-l cunosc cu adevărat, l-am acceptat pentru că trebuia să-l accept, că eram acolo, dar asta nu înseamnă că mi-a plăcut vreodată. Unitatea de bază la ei nu este familia, la noi este. De aici avem foarte multe autobuze electrice, 100%. În tot mai multe orașe din România am văzut asta. Foarte frumoasă intrarea. Să ne spui unde am ajuns? În parcul Nicolae Romanescu, vestitul parc al Craiovei. Ar trebui să... da, uite aici. Da, are 90 de hectare. Imens. Printre cele mai reprezentative parcuri naturale Europei, alături de Versailles, Pincio și München. Se vede foarte frumos și vremea este de partea noastră astăzi. Nu este frig, nu este nici foarte cald, adie vântul, culori perfecte de toamnă. Că tot vorbeam de spațiile verzi din Craiova. Da. Sunt din Belșug. Sunt. Este un lucru pozitiv. Să știți că în secolul al XIX-lea Craiova era mai bogată decât Bucureștiul. Era principalul centru comercial al țării românești cu mii de prăvălii și ateliere. Zona centrală a fost aproape complet distrusă de cutremurul din 40 și de bombardamentele din cel de-al doilea război mondial, motiv pentru care foarte multe clădiri istorice originale au dispărut. Aici avem un lac micuț, toamnă. Cred că este de lebede, că văd o lebădă acolo. Da. Lacul lebedelor din Craiova. Este și un zoo aici, în parc. Am văzut pe hartă. Vedeți cât de frumoasă este această zonă. Văd că putem închiria și barcă pentru a face o plimbare. Nu știu cât de bine o să se vadă pe cameră, dar în realitate este wow. Avem și un pod foarte frumos aici. O mini cascadă, foarte multe rațe, frumos. Prin anii 2000, Craiova a fost poreclită ironic ferentariul Olteniei. Criminalitatea și șomajul crescuse foarte mult. În schimb, după 2015, orașul a devenit unul dintre cele mai digitalizate din România. Are sisteme smart de transport, camere video peste tot prin oraș și foarte multe proiecte verzi. Cred că să revenim pe seară în centru vechi. Aici nu știu dacă mai ajungem, dar cred că să facem o plimbare. Nu știu dacă să mai intre sau nu în vlog. Dacă nu apare pe vlog, să intrați pe Instagram. Acolo cu siguranță să postez. Vezi, Andreea, nu trebuie să mergem până în Japonia pentru a vedea parcuri frumoase și culori desprinse parcă din poveste. Avem și în România. Încă un motiv pentru care zic că ar trebui să explorăm mai mult țara noastră, pentru că ne surprinde de la o zi la alta. Și o să vedem de acolo și podul. Alt pod? Acel pod. Okay. Chiar este pod suspendat. Vezi, nu trebuie să mergem până în Vancouver pentru a vedea un pod suspendat. Există și Craiova. Da, avem în Craiova. Vedeți ce frumusețe. Acum văd chitara, de jos nu am observat-o. Oh, wow! O chitară pe lac. Da, n-am văzut-o. Da, foarte frumos acest pod. Podul suspendat sau podul Știrbei, din câte am înțeles. Construcția lui a început prin anul 1901-1902 și a fost terminat în anul 1903. A fost realizat, dacă vreți, de un constructor francez sub coordonarea primarului de atunci, Nicolae Romanescu. Foarte frumos, un loc perfect pentru poze. Castel care cred că e funcțional, are terasă sau... Da, a avut dreptate. Bine ați venit la Castelul Fermecat, foarte frumos. Păcat că l-am prins închis. Vrem, nu vrem, o să vedem și grădina zoologică pentru că am dat peste ea. Știți, dacă urmăriți de foarte mult timp vlogurile, știți că nu sunt de acord cu aceste grădini zoologice, pentru că animalele sălbatice nu trebuie să fie închise în asemenea cuști. Aici avem păsări. Porumbei, așa cred că a intrat abuziv. Aici ar trebui să avem maimuțe. Avem 2-3 maimuțe, săracile, în câțiva metri pătrați. Avem o pisică care e în lumea ei. Deci aici sunt păsări. Ea e cea mai fericită, o pisică. Păsări foarte multe, păuni. Atenție, nu urcați copiii pe gard și ei sunt pe garduri. Fiți atenți. Cred că sunt cele mai mari pe care le-am văzut până acum. Cerbul carpatin. Trăiesc în medie între 18 și 20 de ani. Foarte frumos și acest parc. Foarte frumoasă Craiova. Cred că e momentul să încheiem și vlogul. Ca o concluzie, orașul nou le place foarte mult. Tu l-ai găsit schimbat după 15 foarte ani? Schimbat. Sau mai foarte mult? schimbat. Atât de schimbat că m-am rătăcit. În bine.
În bine, locuri pe care le știam într-un fel erau total schimbate, reconstruite, refăcute. Pentru că și noi venim rar în România, o dată pe an, și vedem schimbările, dar eram curios să văd ce părere ai tu, pentru că să vii după 15 ani sau mai bine de 15 ani, vezi altfel lucrurile. Sunt foarte multe lucruri diferite în bine, începând cu autobuzele, tramvaiele, îmi place că este curat. Sunt foarte multe lucruri bune, mă bucur că s-a schimbat în bine. Le-am văzut și pe alea lăsate în spate, dar nu vreau să comentez despre ele, că asta este în lucru. Ca orice oraș în România, este în lucru. Dar sunt foarte frumos impresionat, foarte bine impresionat, pentru că chiar mă bucur să mă plimb pe stradă și nu mi se pare ciudat, mi se pare că am la ce să mă uit. Și un lucru pe care îl spuneai și tot îl subliniai, nu l-am surprins pe cameră, te plimbi pe stradă și te plimbi în siguranță pe stradă. Și seara Și inclusiv. Aseară, luni seara, ieșisem cu doi prieteni care am mai văzut de foarte mult timp și la miezul nopții, luni seara, era lume prin centru care se plimba și nu era niciun sentiment de aoleu. Aoleu, mă aflu în unul din cele mai periculoase orașe din România. Din contră, era o atmosferă foarte ok, ba chiar începe să simt atmosfera de vacanță de iarnă puțin, mai ales pe centru, și și chiar am remarcat de mai multe ori, da, chiar e lume pe stradă și e luni seara, adică mă așteptam să nu fie nimeni. Da, și noi suntem surprinși într-un mod plăcut de Craiova. Ne pare rău că nu am rămas mai mult timp, dar o să revenim cu siguranță pentru că vrem să explorăm mai pe larg orașul. Data viitoare poate zburați la Craiova direct. Da, pentru că ne spuneai mai devreme, sunt foarte multe curse și aveți aeroport aici, ceea ce noi în Vrancea momentan nu avem, din păcate, dar conducem până aici pentru că ajungem destul de repede acum. O să vă las un link în descriere către Instagram, dacă oamenii vor să-ți scrie. Sigur, sper să-mi scrie de bine, da? Cu mare plăcere. Îți mulțumim foarte mult pentru că ai fost alături de noi și de această dată. Îți mulțumesc pentru că mi-ai adus geaca, mi-am uitat geaca în Chicago și a călătorit. Mulțumim pentru tot. Cu mare plăcere. Și ne vedem data viitoare. Ne vedem data viitoare. Cine știe în ce oraș, că deja începem să înscriem mai multe orașe unde ne întâlnim. Exact, și călătorim mai mult. Poate, cine știe, poate în Londra, poate în Spania, poate vedem. Cu mare plăcere, succes în continuare și sper să vă vedem vlogurile din ce în ce mai frumoase, care le urmărim, și succes. Da. Mulțumim foarte mult. Vă mulțumim pentru că ați rămas până la final. Nu uitați să apăsați butonul subscribe dacă nu ați făcut-o până acum, pentru că este gratis, iar pe noi ne ajută. Lăsați-vă ca de obicei părerile în comentarii într-un mod civilizat, iar noi ne vedem data viitoare. Până atunci vă spun numai bine!